Hai să lumea, sunt The Slayer și bine v-am găsit la al doilea episod din Minecraft. Dacă, nu știu, episoadele astea, prima și a doua și a treia, poate vor fi filmate consecutiv, nu știu. Eu acum le filmez, abia ce am terminat al doilea. Și ok, după cum știți, am făcut patul. Ce idee mi-a venit. Mă enervează ăștia cum fac. Mi-a dat cel două torțe. Ok. Ehehehe, ce tare arată. Și da, mă culc. Care mai întrebat ceva în el? Cum mă, nu e noapte? Uite mă că vine noaptea. Uai, de capul tău. Stai, așa era pâinea. Mai trebuie o... Ba nu, așa. Am făcut și pâine. Deci, așa dormim. Tare. Super. Mega. Ok. Și azi... De fapt, știi ce? Hai să pun tot de ce nu am eu nevoie. Că vreau să merg la minat. De asta am nevoie. Hai să-mi iau și niște cuburi. Mâncare. Ăsta. Și cam atât. Ok. Asta e mina mea din episodul 1. Da, eu cred că voi merge să caut eu o mină. Ok. What the fuck, este putește? Checole trestie. Nici o mină până acum. Dacă nu găsesc nici o mină, cred că mă voi întoarce acolo. Și am să continu chestia. Da, și mi se duce mai mult din viață. Am să joc puțin pe Peaceful doar pentru a mă... Mi se duce viața și e enervant. Ok, da, am să mă repun oricum pe normal, pentru că așa e frumos să mă joc. Da, mă voi reîntoarce. Uite să vom planta și un copăcel. Puf, tăgădăm. Așa. N-a fost eu unul dintre village, a fost. N-am torțe, bă, ciortesc torcile. Okay, mai trebuie să fie una. Sper că nu mai e nimic. Ok, și direct de mine voi sări. Ce tare. Dai în jos. Cu noroc. Dispare grinete. Chestia asta că deja e enervantă. Ok. Și poate găsim și noi ceva iron. Să știe. Diamond. Mamă, cum ar fi să dau de diamond. Da. Și nu uitați să-mi lăsați în comentarii ce joc direct mine. Așa. Iron. Ce bine. Nu uitați să-mi lăsați în comentarii ce jocuri vreți să mai joc. Nu sunt sigur că Minecraft-ul va fi o serie. Depinde dacă vă place. Ok. Caul. De asta am nevoie. Chestia asta voi face și level. Și îmi trebuie la furnale. O să întreb cine știe ce jucător de Minecraft. Ce să mă joc cât de cât. M-am jucat un pic înainte să filmez, ca să nu fiu chiar un noob. Hai. Ok, mi-au asta și... și aici are. Ce noroc.
Dacă era normal. Prima dată va fi 100% fac o ușă din metal. Ca să nu mai intre ea. A fost o decizie foarte bună să-mi iau bețe. Ok, aici este fucking lava. Și parcă aici nu mai e nimic. Aha. Pe acolo am venit. Pe unde pot să mai plec? Pe aici. Aici imediat, uitați. Se va închide. Pompa... Oh, aia. Pompare că o să se închide imediat. Cream că la ea era. Sau mă duce undeva afară. Nu voi lua de data asta nimic. Mă duce în jos. Acum voi mă întoarce de aici. Și am să iau tot ce era în spate. Ok. Nu cred că o să vă las link de la textură, pentru că nu cred că o să o mai găsesc. Pentru că și am primit-o. Dar textura se numește Firewolf. Cred că pot să vă dau un link. Văd eu. Okay. Și uitați, fac și un giveaway. Uitați să mergeți și pe acolo. Tot ce trebuie să faceți să dați like, să fiți abonați, să scrieți în comentarii Slayer și participați direct la giveaway. Așa. Și cel care a câștigat primul giveaway cu primul CDK, dacă vei de acest episod, îl rog să scrie acolo ceva. Nu știu, să-mi dea un link de la Facebook, Discord, Skype, nume, ceva, ca să-l pot găsi. Ok, și mi s-a strigat și Târnăcopa. Târnăcopa! What the fuck? Târnăcoapa. Așa. Rupem. Pe aici. Dai, pe aici. Acum m-am prins la ce folositor chestia asta. Bă, n-a trebuit să sap prea mult. Asta e luna? Da, la cool. Asta e casa mea asta. Ce vă uitați? Dai, așa. Ok, de tot ce nu am eu nevoie am să pun în ce și am să scot doar de ce e nevoie. Deci, hai să facem ceva. Deci, mă gândesc să mă mut, da. De fapt, hai să fac satul ăsta mai bun. Ok, lemne și de tine. Ok, în primul rând am să rezolv chestia asta de aici de la mine. Ok, cred că am să... mi-a venit o idee. Ok, casa mea nu... Bă, casa aia șmecheră, da, nu vreau. Aici stau eu. Am luat un iron. Ok. Wow. Asta vine de fapt așa. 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 Stați un pic să mă mut ca să mă aud mai bine, că trebuie să fiu mai apropiat de microfon. Ok. Deci, cred că o să închei aici episodul de Minecraft. Deci, eu am fost The Slayer, sper că v-a plăcut. Dacă vreți să facem o serie, nu uitați să dați like la videoclip și nu uitați de giveaway. Am să vă las link la niște chestii care o să vă ajute. Deci, eu am fost The Slayer.